Hai să vedeți de ce un drum de 2 ore îl facem în 4-5 ore. Ce faci, iubita mea? Iar ai fost la toaletă? Da. Salutare, fraților, suntem Bogdan și Irina și ăsta e primul nostru vlog după 3, aproape, asta e a 4-a. Da, și e seara deja. De certuri. Dar de ce ne-am certat? Ne-am certat pentru că nu știam cum să filmăm, ce să filmăm și am zis să apasă. Deci tu începi. Ai tot? Hai, începe. Hai, bine, începi, tu începi. A few moments later. Deci asta e primul nostru vlog. Salut! Hai, începe cu bună, cu asta, cu salută. Hai. Hai, fi serioasă. Hai, fără salută. Ba nu, trebuie să salutăm. Băi. Se supără lumea. N-ai 7 ani de acasă, salută. Zi, eu pentru tine sunt o soție comodă? Sau incomodă, nu? Ceva să mă surprind că e comod, da? Deci mai prima întrebare. Eu sunt comodă pentru tine? Nu. Cum adică nu sunt comodă? Ești tu la... Cum nu sunt? Îi fac un prank soțului meu. Așa arată pastele. Acum punem un pic de cașcaval. Abia aștept să-i văd reacția. Arată superb. Iubica mea, eu ce-am făcut eu aici pentru tine? Paste de alea cu sos roșu care îți plac ție. Da? Da. Asta miroase așa frumos, nu? Da. Mulțumesc, Rita. Cu iubire? Poftă cu iubire. Mersi. Acum 40 de ani au un mic sat de pescari, nimic mai mult, iar astăzi este orașul viitorului, orașul proporțiilor, zilei mai clare, chine. Astăzi, dragi prieteni, Ferească Dumnezeu. Vai de capul meu. Vezi că pasta de tomate avea și cu cega și nu le-am jurat. Ești extraordinară. Am hază, nu? Da. Lasă. Ia, ia, mă. Nu mersi. Nu mersi
Pentru tine de dragoste. Sunt pentru tine. Mai ia puțin și gustă să vezi. Uite cu cașcaval, parmesan ce ăsta. Cașcaval, ia o guriță. Hai, lăsa. Ia. Lăsa. Nu vrei? Lăsa. Râzi. Râzi, gata. Hai să râdem. Bun, am ieșit la plimbare acum, puțin de seară. Da. Și nu prea avem haine, Și aici e frig, frate. nu avem haine lungi. Adică, cel puțin eu. M-a întrebat Irina dacă să-mi ia pantaloni lungi. Dar am zis, no, domne, pantaloni scurți. Da, și Asta e. eu Noroc că mi-a luat hanoracul, s-a gândit să-mi ia hanoracul. la București mâneam de cald și eu nu mi-am luat nimic de așa, deasupra să am. Bine că aveam aici o cămașă, că de altfel mi îngheța. Toate alea. Lea, Toate alea, da. ia Lea. Dați-o. Da? Ea e bodyguardul Merge cu noi nostru. la plimbare, să ne apere. E Că dacă, cățelul vecinului. da, în caz de ceva, fuge prima, nu-i problemă. Așa, dar e bine. Și pe unde? Aici. Hai. Și acum trebuie să-ți propun ceva. Ce? Da? Ce? Mi-ai făcut tu chestia aia cu pastele, foarte N-a fost inspirată gustoasă, ideea. iubirea Ba mea, da. n-a fost gustoasă. Mi-ați vomit, avea un gust. Eram, măcar dacă spălai și tu elasticele alea înainte puțin, avea gust de ăla de plastic, de urât rău de tot ceva, de mi s-a întors stomacul pe dos. Vezi, asta e învățătură de minte, trebuie să ai grijă cum vorbești cu mine, că tu mănânci tot ce-ți dau eu. Fără să te uiți. Dar acum încolo prima dată bag așa de degetul pe limbă. Da, Serios. nebunule. Da. Și Ia, facem o tură repede așa, după care o să mergem puțin la plimbare. unde? Ne suim în mașină Așa. și vom merge în Lea, vină cu. Știi că mie îmi plac chestiile astea cu fantome, bântuite, Du-te liniștit, du-te, mergem. du-te iubirea mea. Eu să filmezi și mereu și mie. Ce glumă bună ai. Nu, cum ai făcut pastele, o pățești tu în seara asta. Și așa unde că vrei să mergem- mă duci? Hmm? Unde vrei să mă duci? Că eu, tu știi că mie mi-e să- frică și eu nu merg în plage astea, că eu... Nu contează, că Eu o și să așa mergi. am coșmaruri, tu mai duci și... Ce faci? Bun. O să ne-am întâlnit cu un prieten de familie care stă aici, la Da. munte. Așa că o să ne plimbăm și cu ATV-ul mâine. Da? Da. Mișto? O să vă arătăm. Bun, unde am rămas? La faptul că o să mergem la ceva bântuit. Tu înțelegi sau nu înțelegi, că eu și așa am coșmaruri noaptea. Una e să mănânci de-asta elastice, alta e să te Una e duci... să mori și alta e să te sperii. Cum să mor? Mor, dacă facem cine a vreo- murit de la elastice? E extraordinar. Da. Nu muream, nu? Nu. Bine, atunci... Că ești așa drăguță, o să mergem într-un loc nu atât de bântuit. Unde? Aici, știu eu undeva. La castel, la Dracula. E la Dracula. Acolo intră toată lumea. Acolo e bântuit Dracula, nu noi, el pe noi. Nu, o să vezi. Am uitat să mai zic ceva. Să vă prezentăm, nu să vă prezint, să vă prezentăm ceva. Soția mea mai asistă la niște chestii. Mă duc eu pe la magazin sau pe nu știu unde și o văd că mă așteaptă sau în fine. Și dacă vrea vreun puștan, vreun bărbat, vreun om să facă cunoștință cu soția Am mea, eu un life hack. are ea un life hack. Life hack? Life hack? Life hack. De la, așa. Hai să vă arătăm, stai să vă arăt. Deci, hai, uite, eu vin așa din, ascultă-mă, vin Așa. așa din deal și merg așa spre tine și tu îmi zici, facem cunoștință. Hai. Să dracu cum merge. Iubire! Hai încoată, hai. Domnișoara, singurică, singurică? Păi zici să facem cunoștință, că altfel n-am cum să zic nu. Încoată, hai. Trebuie să zici să facem cunoștință. Da? Da, că Să te întreb dacă merg vrei să înainte. facem cunoștință? Da. Ha. Domnișoara, vreți să facem cunoștință? Nu, nu, mersi. Vreți să facem cunoștință? Nu, mersi. Nu? Nu. Dar stați puțin așa, că sunteți foarte drăguță. Ferească. Satana! Life hack, fetelor! Life hack! Life hack! Ferească, nu uitați cu cine trăiesc. Dar imaginați-vă că ea de multe ori are gesturi de-astea
periculoase în casă. Așa e, poftim. Stăm pe canapea și ce crezi că face? O văd dintr-o dată așa că se uită în față. Da? Și ia. Ok. Asta se întâmplă în momentul în care noi stăm pe canapea, efectiv, nu știu, ne uităm pe televizor sau pe telefoane. Ce face așa intrat? A, bine, uite, ne ducem la Dalea spre mutătoare, să vezi de nu-ți fac așa. Te las acolo, e nebunit. Deci, am Gata. pornit în căutarea fantomelor lui Bogdan. Să vezi ce speritură îți fac. Ce sperietură să fac în starea asta? Dacă îți spun. Niciodată în viața. Da, niciodată. Ne vedem acolo. Deci de ce nu s-a mai construit acest hotel până la final? Păi bine, se spune că hotelul ăsta n-a mai fost construit pentru că... Deci, se spune că hotelul ăsta n-a mai fost construit pentru că s-au întâmplat foarte multe chestii. Ce? Și în timp ce îl construiau, practic, atunci se întâmplau foarte multe nebunii. De exemplu? De exemplu, materialele pe care le lăsau ziua. Gen, după ce terminau munca și ajungeau a doua zi la muncă, le găseau împrăștiate, aruncate, rupte, nebunii, conține care aveau pază. Da. Și diferite legende de astea care se aud că de fapt a fost construit peste un vechi cimitir. Niște chestii de astea, știi? Mamă, mi s-a ridicat părul pe mine. O să încercăm acum să intrăm puțin. Sper să fie ok. Dar vedem. Deci vorbesc serios, uite cum mi s-a făcut pielea. Hai că o să încercăm. O mai arătăm o dată. Nu mai sunt sigură. Am ajuns. Așa că o să las mașina pornită, că nu prea-mi place. Mamă. Și cam așa se prezintă. Acum, nu știu exact ce v-am spus eu, dacă este 100% adevărat, dar acum sincer cel mai frică mie să nu fie animale. Cu toate că aud și oameni prin jur pe aici. Mamă, cât am chenele s-au auzit. Hai, că mi-e frică. Ăștia sunt și pe, nu? Ce bita mea? Iubire, că aici se aud câini încolo. Înăuntru? Da, și sunt, eu des, ia uite și încolo. Mamă, nu, că pe aici e periculos cu câinii. Periculos? Ăștia sar, da, când ne-am dat cu ATV-ul, cum săreau la picioare? Du-te, Ți-e frică? da. Uite-o. Feresc. Puțin. Alo? Haide, Unde ai fugit? haide. Bun, deci totuși cam așa se prezintă treaba. Da? Cred că n-am nici foarte multă baterie la asta, la antennă. Ideea e că eu vreau să intrăm. Așa că fac altceva. O lăsăm pe Irina acolo. Și dăm repede o fugă măcar până aici să vedem ce e. Nimic, practic. Doar părăsiți. Iubire, nu intra acolo. Aha, Nu intra acolo. nu intru. Gata, am ieșit. Deci, soțul meu a fost foarte supărat că n-am putut să intrăm la
la hotelul ăla abandonat, neconstruit, așa că acuși îl trimit la magazin și până se întoarce, îi pregătesc eu o incantație, ceva, mă gândesc. Revenim. Hai, Vire, te duci la magazin. Te duci la magazin. Da, ce vrei? Păi ia și tu ceva pentru micul dejun pentru mine dimineață. Niște legume, ceva. Hai că mă duc acum. Haide. Deci, uitați-l că pleacă. Și eu mă duc să pregătesc tot ce am de făcut. Acum că a plecat Bogdan la magazin, trebuie să mă și grăbesc, să fac repede astea, să umplu torțele astea cu ulei. Nu mai știu pentru ce le-am cumpărat noi mai de mult, pentru ceva decor. Deci trebuie repede să încerc să fac eu incantații. Ce punem capacul. Că se întoarce Bogdan. Mama, abia aștept să-i văd fața. Leșină. Așa. Deci eu mi-am pregătit locul și l-aștept pe Bogdan. Hai, mă! Vă rog frumos, dacă ați pierdut pe careva, să veniți o luați de aici. Uitați-o ce face, să răscă Dumnezeu așa ceva. Dai foc la casă. Nu te mai faci bine. Curg lacrimi. Ce m-a speriat. Che ci mangi questi parecchi situati? Bravo. Asta e partea a doua la farmece. Da. Da. Păi dacă ai zis iubirea mea că te-ai întristat că n-am putut să intrăm la bântuit. Ferească Dumnezeu așa ceva. Ți-a plăcut? Da. Foarte frumos. Mulțumesc frumos. Și acum, gen, ce o să pățesc? Acum o să fie al meu pe vecie. Pe Ce vecie. blesteme dai. Ce blesteme de-astea. Deci mi-au curs lacrimile. Deci băi, am leșinat. Aici aveam făină și apă. Deci am făcut plăcinte direct. Da. Ai scoate lumânări? Da.
Vă mulțumesc frumos pentru... La ceva, gen să pui o păturică aici, ceva de mâncare așa romantic, nu aș fi făcut și tu. Nici eu așa pentru un prieten. Ce nu ți-a plăcut surpriza Foarte mea? frumos, foarte frumos. Eu pentru tine am făcut că așa trist ai fost când am putut intra acolo. Uite, pentru treaba asta, ca să mă revanșez față de tine, te las pe tine să-i punga cu cumpărături din mașină. Să strângi asta pe Da, aici. bravo, ce băiat de treabă ești. Ferească Dumnezeu. Păi, mulțumim pentru vizionare. Cam asta a fost ce am făcut noi astăzi. Da, sperăm că v-a plăcut. Lăsați-ne și nouă în comentarii cum vi se pare. Subscribe, ce zic youtuberii? Subscribe, dalea, în comentarii. Lăsați-ne în comentarii dați ce... comentarii, părerile voastre. Și dacă v-a plăcut și dacă nu v-a plăcut, tot comentați. Bineînțeles, dacă nu v-a plăcut, nu comentați. Comentați. Comentați că vă răspunde Irina. Bun, hai, vă pupați și ne vedem data Vă viitoare. pupăm!